Neața, neața, suntem în data de 26 aprilie. Au trecut fix 2 săptămâni de la ultima drumeție în Munții Baiului. Ne-am decis să facem una nouă, de data aceasta pe Piatra Craiului. Traseul îl vom începe din localitatea Dâmbovicioara, județul Argeș, mai exact de la Cabana Brusturet. Este ora 6 dimineața, tocmai acum am plecat de la Câmpul Lung și preconizăm că vom face în jur de o oră până la Cabana Brusturet. Deci ne auzim, pa, pa! Și gata, ne-am început traseul către vârful la Om, care este cel mai înalt vârf din masivul Piatra Craiului. Preconizăm că vom face în jur de 4-5 ore până acolo. Unde omul nu pășea, veșnicia se ascundea și nu-i cale de găsit, prea mult s-au rătăcit, încercând să-și întâlnească veșnicia împărătească. Când munții s-or plictisi și codrul nu înverzi, păsările nor cânta, apele de vor seca, stelele nor mai luci, noi tot nu ne vom opri, orice-ar fi, dragoste de n-ar mai fi, cât am iubit. Lumile de vor seca, sufletul tot va cânta pe pământ, până când inima nu mai răbda. Și gata, dragilor, am ajuns la Refugiu Grind. Acolo în spatele nostru este ultima ascensiune către vârful la Om, care este foarte, foarte abruptă. Vremea este minunată, acolo în spate se văd bucegii, acolo se vede masivul Leota, totul e superb. Și ia să vedem acum cum este în Refugiul Grind. Cineva a lăsat aici câteva salteluții din acestea de izopren, foarte frumos din partea lui. Un sac de dormit. Nu este cel mai curat refugiu în care am intrat vreodată, dar este un adăpost foarte bun. Avem și un prieten musafir cu noi. Ce faci, mă, drăguțule frumos? I-am dat să mănânce și lui ceva. Și gata, am pornit spre vârful la Om. Preconizăm că vom face în jur de 2 ore, 2 ore și jumătate cel mai probabil, deoarece ascensiunea este una cu grad destul de mare de dificultate. Iar în partea de sus avem și o porțiune, nu știu dacă este înghețată, dar este o porțiune cu zăpadă, care cel mai probabil va necesita montarea colțarilor. Gata, am ajuns în vârful la Om, cel mai înalt vârf din Piatra Craiului. Da, dragilor, și din vârful la Om, sau Piscul Paciului, care este cel mai înalt vârf din Piatra Craiului, se poate vedea creasta nordică a Pietrei Craiului, Cabana Plaiul Foii, cantonul Rudărița, acolo este barajul Pecineagu, se vede puțin din coada barajului Pecineagu, acolo sunt munții Făgăraș, fix acolo se poate vedea vârful Viștea Mare și Moldoveanu. Acolo este acoperișul României, practic. Aici este vârful Păpușa și vârful Cascuie. În capăt de tot se poate vedea vârful Iezerul Mare și vârful Roșu. Aceasta este creasta sudică a Pietrei Craiului.
Practic acolo în aceașa, mai jos puțin, este refugiul Grind 2, refugiul alpin. Iar pe cealaltă parte avem Stâna și Poiana Grind. Acolo undeva este cabana Brusturet, de unde am plecat noi astăzi. Acolo se vede masivul Leota, acolo se vede masivul Bucegi, acolo se vede masivul Postăvaru, masivul Piatra Mare, în capăt de tot vârful Ciuca și Tigăile Mari, iar acolo munții Neamțului și în prelungire munții Baiului. Totodată, exact acolo se vede cabana Curmătura, vârful Piatra Mică, vârful Turnu, iar acolo undeva este vârful Ascuțit și refugiul Ascuțit din Piatra Craiului. Da, dragilor, și gata, am plecat din vârful la om. Ne îndreptăm puțin către creasta nordică a Pietrii Craiului. Dorim să o experimentăm pentru prima oară. Aceea este mai exact. Nu vom merge foarte mult, probabil până la acel vârf. După care ne vom întoarce tot pe aici. Și gata, dragilor, aceasta a fost aventura noastră pe creastea nordică a Pietrei Craiului. Am mers undeva până în acel punct, doar că condițiile nu sunt foarte favorabile în momentul de față. Cu colțari nu merge, deoarece nu prea e zăpadă, fără colțari alunecă destul de tare. Și am zis să nu ne va aventura mai mult decât este cazul. A fost foarte frumos, iar acum suntem înapoi în vârful la om și dorim să mergem puțin până la refugiul alpin Grind 2. Și gata, dragilor, am ajuns și la refugiul alpin Grind 2. Aici sub mine se află finalul traseului, practic acela este, se vede și lanțul puțin, traseului de la lanțuri din Piatra Craiului, cel mai tehnic și dificil traseu din țară. Și acum, haideți să vedem cum se prezintă și refugiul Grind 2. Nu e cel mai curat, dar e cald, pentru că se încălzește materialul ăsta din care este făcut. Sunt și niște salteluțe de izopren. Este un refugiu bun dacă ajungi să rămâi pe aici noaptea. Aventura noastră de creastă a luat sfârșit. Acum ne vom îndrepta din nou către vârful la om